Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Uneori nu este ușor de a exprima, de a pune în cuvinte niște concepte, niște realități spirituale. Nu este totdeauna ușor. Nu am găsit poate cel mai bun titlu. Cu siguranță tu ai fi găsit cuvinte mai potrivite pentru a descrie ce am vrut să descriu prin sala de antrenament a lui Dumnezeu. Cu siguranță poți să folosești alte sinonime. Despre ce mă refer, asta vreau să împărtășesc cu tine în această dimineață. În 2 Timotei, capitolul 2, versetul 1, o să citesc chiar 2 versete înainte, deși este versetul 3 care mă interesează, dar hai să citim de la versetul 1, Dumnezeu să te binecuvinteze. Așadar, tu, copilul meu, întărește-te în harul care este în Hristos Iisus. Și ceea ce ai auzit de la mine înaintea multor martori, încredințează unor oameni de încredere care să fie capabili să îi învețe pe alții. Ia parte la suferință împreună cu mine ca un bun soldat al lui Hristos. Ia parte la suferință împreună cu mine ca un bun soldat al lui Hristos. Pavel compară credinciosul, compară copilul lui Dumnezeu, compară ucenicul cu un soldat. Cu un soldat. Chiar o să spună în alt text, va zice în 2 Timotei, la capitolul 2, mai jos, dacă mergem, de fapt, versetul următor, nimeni care slujește ca soldat nu se încurcă cu treburile vieții, ca astfel să placă celui ce strânge o armată. Dacă cineva participă la o competiție sportivă, nu este încununat dacă nu participă după reguli. Bine, citesc, cum se zice, o nouă traducere, dar e cam exact așa și în Cornilescu. Deci, ideile sunt aceeași. Deci, Pavel compară credinciosul ca un soldat, compară credinciosul ca cineva care este un sportiv. De un sportiv de, cum să zic, de înaltă calitate, care poate să meargă și la competiții. Da? Și realitatea este următoarea. Dumnezeu are sala lui de antrenament, unde antrenează, unde pregătește soldații lui. Cum se termină lumea așa cum o cunoaștem? Se termină cu un război. Armagedon. Și război înseamnă cel puțin două armate în conflict. Armate înseamnă soldați. Pavel, chiar și în Efeseni 6, când zice, îmbrăcați-vă cu toată armatura lui Dumnezeu. Din nou, ne prezintă acel concept că copilul lui Dumnezeu, ucenicul lui Hristos, este un soldat sau este un soldat în devenire. Și e foarte important să adoptăm și să îmbrățișăm această mentalitate. Că suntem chemați în armată, că suntem chemați să fim soldați.
ne va da o altă perspectivă, ne va da o altă abordare la provocările care le întâlnim. În textul care l-am citit zice așa, ia parte, versetul 3, la suferință împreună cu mine, ca un bun soldat al lui Hristos Iisus. Un soldat se așteaptă să sufere. Un soldat știe că nu merge la spa, știe că nu merge în vacanță, știe că se va încarca cu arme, știe că va merge în locuri unde anotimpul nu este neapărat plăcut, va merge în locuri periculoase, își va risca viața. Asta e mentalitatea unui soldat. Deci când avem mentalitatea unui soldat, ne așteptăm la luptă, ne așteptăm la adversitate, nu ne așteptăm la confort. Un soldat nu se așteaptă la confort. E pregătit, din puține imagini care le-am în minte, când sunt pregătit, soldat, unde sunt antrenat, da? Sunt supus la tot fel de discipline, exerciții, enduranță și așa mai departe, pentru că se știe că nu le așteaptă confort. Da? Alergă prin noroi, se târesc prin noroi, pentru că nu le așteaptă confort și sunt pregătit. Psihologic. Gândește-te, de exemplu, la un soldat, dar în mintea lui crede că merge la spa. În mintea lui crede că merge la un resort, o să stea la soare. Și când el, de fapt, merge pe un câmp de luptă. Cum o să fie pentru el? Când va ajunge în câmp de luptă, o să fie de 100 de ori mai greu pentru el. Pentru că psihic nu este pregătit. Celălalt nu că nu o să le fie greu, dar fiind pregătit din punct de vedere psihic, celălalt este o altă poveste. Suntem soldați și e bine să fim conștienți de asta. Și săptămâna asta aș vrea să ne uităm la o realitate care am numit-o sala de antrenament, deși poți să o numești altfel. Important este reală. Există într-adevăr o sală de antrenament. Și ceea ce este uimitor este că, cum Domnul Iisus spunea la cei din vremea lui, zice, voi dacă observați cerul, sau observa anumite semne meteo, ca să zic așa, puteți să vă dați seama că vine ploaie sau vine anotimpul cu tare și așa. Zice, dar nu știți să observați semnele vremii. Adică nu puteți lua același logică și să aplicați la lucrurile spirituale. Nimeni dintre noi se așteaptă să devină fizic foarte puternic fără să se ducă la antrenament. Nimeni nu se așteaptă să aibă performanțe extraordinare fără să se ducă la antrenament. Tot așa, nu putem să fim un bun soldat al Domnului fără să mergem la antrenament. Dumnezeu are sala lui de antrenament. Îmi vine chiar să zic salile lui de antrenament. Care, da, nu sunt neapărat ca cele fizice, dar există și au un rol de jucat în zidirea noastră, în formarea noastră ca și soldați, ca și bun soldat. Deci, așa zice Pavel, bun soldat, ca un bun soldat. Ok. Deci dacă există bun soldat, există și soldatul rău. Dacă există un bun slujitor, există și slujitorul leneș. Dar Dumnezeu, în sala lui de antrenament, devenim niște soldați.
Și e bine să înțelegem această realitate. Și o să merg în Scriptură zilele astea, în viața lui Samson și în viața altor oameni ai lui Dumnezeu, vom putea vedea sala de antrenament a lui Dumnezeu. Acest concept, acest adevăr. De ce? Pentru că atunci când și noi vom fi acolo, e bine să fim conștienți că suntem în sala de antrenament. Ca nu cumva să fugim de acolo. Ca nu cumva să plecăm de acolo. Pentru că psihologic nu suntem pregătiți, ne așteptăm la resort, ne așteptăm la spa și ni se cere efort și fugim de acolo și nu înțelegem că stai, aici ai venit la sala de antrenament. Dumnezeu să te binecuvinteze, mă opresc aici astăzi.